Bună ziua tuturor, bine ați venit sau bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei astăzi vom face citirea pentru energia prezentă. Țineți cont, vă rog, de faptul că citirea este una generală, energia este una colectivă și poate nu rezonați cu toate mesajele, luați doar ce vă servește. Haideți să vedem. Mesajul general. Sexualitate și cifra 4. Poate fi ad literam, poate fi aici ceva blocaj, iar spiritual vorbind, vorbim despre o bază care nu ne este clară, despre cine suntem noi de la origine încoace și pentru că chakra roșie, primul centru al energiei noastre este blocat, atunci energia nu curge, da? Nu urcă fluid către o aliniere corectă pentru o manifestare favorabilă în viața noastră. Este nevoie de o transformare. Chakra care vorbește despre energia sexuală și despre puterea de creație și de creativitate și despre curaj și așa mai departe a noastră este chakra sacrală, ceva sacru pentru noi și are culoarea portocaliu. Cifra 4 vorbește despre stabilitate, iar cea de-a patra chakra în corpul nostru este chakra inimii. Deci, sexualitatea nu are legătură doar cu actul sexual în sine, ci și cu energia sexuală, de ce nu? Evident, unii dintre voi s-ar putea să vă găsiți neatrăgători sau poate să fie ceva provocări aici din cauza sexualității să se fi produs așa ceva neplăceri posibil. 4 este și cifra casei, este cifra stabilității. Haideți să vedem. Relație, bani, carieră, status financiar, cum vreți să ne spuneți, și sănătate, stare emoțională. 3 cărți pentru fiecare. Pentru relație. Avem pusnicul, eremitul, steaua și cumpătarea, temperanța. Este nevoie de echilibru aici. Căutați un echilibru, căutați să vă echilibrați. Unii dintre voi caută o împăcare cu cineva. Ca să obțineți, dacă vă doriți tot în adinsul această împăcare, trebuie schimbată frecvența pe care vă aflați. Din aceasta a lipsei de curaj sau a locului în care s-a dus vibrația relației într-una care are legătură cu spiritul și cu sufletul și cu dorința voastră. Aici avem ca semne Fecioara, Săgetătorul și Vărsătorul. Bun. Ce mai avem aici? Sunt 3 arcane majore, dragilor, pe semne că nu prea aveți control asupra relației voastre acum. S-au întâmplat niște lucruri care trebuie să vă dea de gândit. În primul rând aș spune așa, ar trebui să stați un pic și să analizați și să faceți un pic de ordine în minte și să priviți cu obiectivitate și cu claritate interacțiunea aceasta pe care ați avut-o la un nivel cât se poate de calm și de diplomat pentru a putea să găsiți o soluție. Pentru alții dintre voi s-ar putea ca omul cu care sunteți într-o relație voi să fie mai izolat acum, să nu vă răspundă la nevoi, la mesaje și să aveți din nou mai mult calm în această privință pentru că este și el într-o căutare proprie. Pentru alții dintre voi s-ar putea să faceți niște drumuri pentru a vă vedea cu persoana iubită. Este o perioadă, da? Energia prezentă vă spune că este o perioadă în care să păstrați lucrurile la un nivel calm și diplomat pentru a putea găsi cea mai
favorabilă soluție la provocarea sau cel mai potrivit răspuns la întrebarea pe care o aveți. Unii dintre voi sunteți izolați voi în voi înșivă la nivel emoțional. V-ați închis și emoția nu mai curge fluid acolo, v-ați închis, spuneți aia ce mai trebuie mie, că iubirea e urâtă, că m-a rănit, că nu mai ducă-se. Nu este chiar așa, toată viața noastră este despre iubire, oriunde am întoarce capul, orice am face doar la iubire. Se rezumă totul pentru că universul, lumea, creația este doar iubire și atunci este normal să fie în atenția noastră. Interesant. Da, ceva drumuri în străinătate, posibil să faceți, sau să faceți drumuri în această perioadă. Sau cineva nu vine de la drum, a zis că vrea să vină de la drum, să vă vadă și nu mai vine și trebuie să mai aveți un pic de răbdare. Dacă nu vine către voi în această perioadă, este pentru că are ceva provocări, fie de natură financiară, fie este reținut la serviciu. Sau reținută, evident, vorbim de om. Însă cu răbdare puteți lucra împreună la o soluție favorabilă, astfel încât să reușiți. Pentru că de reușit puteți reuși. Aveți steaua aici. Unii dintre voi, dacă doriți să vă împăcați cu persoana la care voi țineți, pe care voi o iubiți, din nou cu calm și doar împreună, discutând, veți putea reuși. Marea preoteasă vorbește despre a nu ști niște detalii, despre a fi învăluit puțin în mister. S-ar putea ca omul la care voi vă gândiți să nu vă spună despre ce este vorba, să aibă ceva provocări, mai ales la serviciu sau de natură financiară, și acest lucru să-l împiedice în a-și deschide sufletul către voi, pentru că pur și simplu așa este el. Dacă mă gândesc la cineva cu foarte multe planete în Fecioare, v-aș spune că vorbește fix așa. Da? Nu? Poate? Sau câteva rânduri, dar fără a aprofunda problema. Sunt niște lucruri pe care voi nu le știți, sunt niște lucruri de care se ocupă, de care alege să nu vă spună, și asta duce la acest moment în care trebuie să aveți un pic de răbdare și la puznic aici, la eremitul, care înseamnă că s-a izolat puțin, se ocupă de altceva. Atenția în acest moment este pe ceva ce are de făcut în plan personal, însă va comunica, se va destupa canalul acesta al comunicării și va comunica cu voi, va dezvălui într-un final despre ce este vorba aici cu 8 de bâte. Mai mult decât atât, asta poate însemna și o călătorie, poate neașteptată, de ce nu, s-ar putea să vă facă o surpriză, să nu vă spună când și cum și pur și simplu să vă surprindă. Sunt ceva aici surprize de natură plăcută în legătură cu acest om sau veți afla vești care vă vor bucura într-un final. La nivel de bani și carieră sau stare financiară, lucrați foarte mult, dar nu vă place serviciul pe care îl lucrați, nu-l aveți și vă doriți altceva, așteptați un răspuns de la cineva care v-a promis că vă ajută să vă schimbați poate drumul, poate calea. Pentru alții dintre voi aveți nevoie de bani sau aveți un puternic atașament față de bani, nu în sensul negativ neapărat, ci vă este foarte mult gândul la bani și nu vă puteți bucura de nimic altceva. Toți avem facturi, credeți-mă. Pentru toată lumea este o perioadă de privit în gol așa și meditat și gândit la planuri de viitor și la ce direcție să parcurgem sau ce să facem ca să reușim să avem o stare de abundență măcar interioară.
Aici vă văd pe voi foarte implicat, munciți foarte mult și parcă nu vă mai place. Exact asta este. Diavolul aici vorbește despre nu-mi place ce fac, trebuie să muncesc pentru bani și atunci Cartea Judecata vine și spune ok, uite, există o soluție. Aici vorbim de o soluție creativă, aici vorbim despre un pic de curaj. Curaj care acum este blocat din mai multe motive. Posibil pentru unii dintre voi să fi fost învățați de acasă că viața e grea și că trebuie să muncești mult pentru bani. Și da și nu. De obicei, puterea noastră de manifestare este mai mare decât am fost noi educați sau știm că este și atunci este nevoie de un pic de risc aici. Într-o altă ordine de idei, unii s-ar putea să risipiți așa banii pe lucruri nefavorabile, să faceți o risipă de bani total neindicat zilele acestea. Apare soarele aici, plexul solar, cumva se infuzează de energie și veți ieși din impas. Vine o soluție către voi să vă luminați un pic în sfera aceasta financiară, fie să primiți ajutor, fie să scăpați de starea asta de nesomn, dacă sunteți îngrijorați, să scăpați de îngrijorarea financiară pe care o aveți. Și uite că a rămas întoarsă aici, am văzut-o, puterea. Veți găsi o soluție la problemele voastre financiare, posibil un nou serviciu, dacă acesta nu vă place, sau poate chiar o promovare. Unii dintre voi sunteți foarte supărați că aveți același serviciu cumva de când lumea și pământul. Da? V-ați săturat și vreți altceva, vreți ceva mai bun. Evident, toată lumea vrea același lucru, nimic rău în asta. Vi se va arăta o șansă de reușită, dar este nevoie să vă păstrați mintea limpede. Diavolul și 9 de spade aici vorbește despre o obsesie, da? Despre o stare atât de joasă că nu vă puteți lua gândul de la poate provocarea în care sunteți aici, iar asta vă încurcă foarte mult binele care este aici lângă voi și care se va arăta. Iar la nivel de stare emoțională avem cavalerul de monede, 2 de monede și 4 de monede. Foarte interesant. Starea voastră emoțională fluctuează foarte mult în funcție de, unul la mână, starea emoțională a copiilor voștri, cel puțin în momentul în care voi accesați acest clip, despre faptul că poate ei sunt departe de voi, însă va exista o apropiere dacă voi vă deschideți ușa. Unii dintre voi sunteți departe de copiii voștri din cauza banilor și acest lucru să știți că vă îmbolnăvește fizic. Știu că sună ciudat cum spun, dar vă scade vitalitatea. Asta este cuvântul pe care voiam să-l spun. Unii dintre voi aveți de făcut o alegere, aveți de mers la doctor pentru niște investigații, pentru a vă asigura că sunteți într-o stare stabilă, că sănătatea voastră este în regulă și aveți de cheltuit niște bani. Dar ce văd eu aici, în primul și în primul rând, este o stare emoțională în ceea ce ține de cineva. Dacă nu este copil, este un membru al familiei voastre sau poate o persoană mai tânără la care voi țineți foarte mult și care vă dă tonul în sensul bun, adică vă mulați foarte mult după starea emoțională a acestui om sau a acestui copil și vă afectează. Posibil să aibă ceva provocări, ceva impedimente și atunci și pe voi vă afectează în mod direct aceste aspecte. Pajul de cupe, da, cineva din apropierea voastră mai tânăr, poate nu neapărat copil, dar apare o energie mai tânără, are ceva
provocări și acest lucru vă afectează și pe voi. Regina de bâte vine și spune că voi veți prelua și că preluați, exact ce spuneam, niște treburi, niște lucruri, niște senzații care nu vă aparțin și să aveți grijă, pentru că da, sunteți puternici, dar veți da energie vitală, veți pierde energie vitală aici și este nevoie de echilibru. Și 3 de cupe, dar veți reuși să armonizați cumva situația și să vă împăcați. Are legătură cu posibil o fiică, dacă nu vorbim de o fiică cu copii, dacă aveți copii, starea voastră emoțională vine aici în legătură cu copiii voștri. Sau poate, nu știu, lucrați într-un mediu cu copii sau pe vreo secție de spital de pediatrie, ceva. Sunteți asistenți medicali și vă influențează foarte mult acest aspect sau poate sunteți implicați în vreo campanie umanitară de creștere, de strângere de fonduri pentru cineva mai tânăr. În tot cazul vă văd foarte implicați și că vi se scurge energia vitală. Important este să vă menajați un pic, pentru că nu trece mult și vă veți bucura. E doar o perioadă, nu ceva permanent aici. Bun. Haideți să vă zic de semne înainte de toate. Aici avem Săgetător, Pești, Capricorn, am zis Vărsător, Săgetător, Fecioară. La bani avem Leu, Scorpion, Vărsător, Leu din nou, Capricorn și Taur. Iar la starea aceasta emoțională avem Racul, foarte proeminent, predominant, dar și celelalte semne de apă. Avem semnele de pământ, cu foarte mult accent pe Capricorn și Fecioară și Berbecul. Bun, câte un talisman. Iau unul aici. Așa, la iubire avem cifra 8, iată este pe culoarea roșu, ca și aici, în această carte, da, 8-ul acesta este dublu de 4 și dacă îl împărțim așa în două, avem un 0. Are legătură cu începutul vostru, cu începuturile voastre în tot, că vorbim de relație. Da, este importantă forța de creație, curajul, riscul, dorința, pasiunea. Că vorbim de serviciu și de sănătate, din nou cu începuturi. Dar pentru că a picat aici pe relația voastră, această provocare sau lucrurile pe care nu le știți sau despre ceea ce veți discuta va avea legătură și se va rezolva prin a face apel la începutul vostru. Veți găsi acolo, ca și la început, o modalitate să vă găsiți unul cu celălalt. La nivel financiar avem inițiala H sau echilibru. Aici este un dezechilibru, după cum vă spuneam, s-ar putea să cheltuiți mai mult decât vă ține punga sau s-ar putea să aveți nevoie să cheltuiți mai mult decât vă ține punga. Încercați să vă liniștiți un pic, pentru că din această stare de neliniște nu veți găsi nicio soluție favorabilă, pentru că aici veți primi un ajutor din cercul vostru apropiat sau poate chiar de la serviciu sau poate chiar voi veți găsi o modalitate să ieșiți din acest mic impas fără discuție. H vorbește și despre un echilibru. Iar la nivel de sănătate aici mi-a căzut cuvântul
prințesă, iată, deci cineva mic, da, cineva mai tânăr ca voi, vă îngrijorează cineva mai mic ca voi și avem Săgetătorul, posibil să fiți la distanță de această persoană, posibil să fie chiar săgetător sau posibil să fie în străinătate și nu în imediata voastră apropiere. Și încă o carte, așa ca energie, să vedem generală. Uite asta. Cel care alergă după, da? Cel care vânează cumva, codependentul din relație, frica de intimitate și o stare de orgoliu, adică o stare ușoară obsesivă, frica de intimitate, poate frica că pierdeți ceva și are legătură și cu sexualitatea aici, da? Mi-e frică, poate că sunt înșelat sau am ceva provocări aici și pe parte sexuală, poate mândrie și tot din sfera aceasta a sexualității, tot aici pe partea aceasta vine și foarte multă gelozie. Voi știți cum vi se aplică, însă este o temă importantă și este bine să o treceți așa prin filtru propriu. Bun, dragilor, vă mulțumesc tare mult, vă doresc multă iubire, să fiți bine, relaxați, calmi și liniștiți. Vă îmbrățișez tare, pa, pa!